da approssimativ 12-50 de minute. Ascultăm de colamă, rugăm să vă asigurați că centrele de siguranță sunt cuplate, măsuțele și setarea de scaunelor sunt în poziție verticală, iar parasolarele sunt ridicate. Telefoanele mobile și aparatele electronice trebuie să de motul la avion. Fumatul este interzis la bord. Welcome you on board our aircraft, Airbus 318 service to Bucharest. The flight time will be about 2 hours and 50 minutes. When we take off soon, please make sure your seatbelts are fastened, your breakfast and the cooling tables in front of you are bright, and the sunshades are up. Mobile phones and electronic devices must be set on flight mode. This is a non-smoking flight and winning cigarettes are not allowed.